cu și bine mă rog la un nou minigame. Deci nu doar prea mult textura asta, e prea fain, deci uitați-vă. Să că alea. Dar și oricum. Deci, ce trebuie să facem? De ce e atâta lavă aici? Holy moly. Parcurs sau ceva de genul. Ce? What the fuck? Sau ceva de genul. Nu se parcurs, dar... Na. Hai să vedem ce e aici. Creativ... Să-i matici. Cash. Enjoy. Get map. Mă uit aici. Și încolo ce este. Knockers. No mod. Don't destroy. Nu destroy. Don't destroy something. Shut the fuck up, bitch. What? E prea depărtat. Simplu prea depărtat. No. Shut the fuck up, bitch! De ce? Nu sunt. Deci, what the fuck, e prea depărtat. Să fim puțin. Cât de plăcut depărtare aici. Shut the fuck up, bitch! Holy. Shut the fuck up, bitch! Oh my god! Cum? Oh, easy. Oh, easy peasy. Frumos. Frumos. Hai să-mi dau stecuri. Easy la foarte easy. Da. Cam puțin prea departe. N-am spus că nu pot să dau zoom. Ce? What? După aia... Lasă-mă! Marco, trebuie să te duci la Mai sus. Aproape. Puțin mai sus.
my god, you fuck. Ce mai sus? Prea sus. Omule. Ce bun am fost. Da. Și aici jucăm un checkpoint? Da, hai să facem noaptea. Noapte. Of, șata. Nu vreau ploaie. Noapte. Să dormim. Băi, checkpoint-ul e făcut. Uli. Easy, la foarte easy. Faca. E bine că asta e făcută pentru telefon, știți? Nu cu checkpoint-urile alea cu butoane și nu putem să le facem. Holy. Shut the fuck up, bitch. Ar vrea să dau kill. Hai să zicem YOLO. Deci YOLO. Hai. YOLO polo. Deci nu putem să zicem YOLO că acolo ne oprim. Șeta, paca. E puțin lungă mapa. Nu zic că e mică. Deci nu o să facem într-un epic episod. Să facem... What the fuck? Shit. Am văzut un câine. Să avem viteză mai tigru. Sau leopard. Wait. Deci de aici trebuie să iau eu. Shut the fuck up, bitch! Cum mă gândeam. Shit. De fapt, cum am făcut mapa, am făcut și aici două fețe. Aici mi-a plăcut și mai mult cu arcul. Să le făcăm de parte, cred eu. Shit. Dar nu e greu să faci un mecanism ca ăla. Știi, la ultimul ăsta trebuie să-l dai, știți? Adică să vezi. Aici. Wow, n-am dat spațiu. Șeta! Ok. Cred că asta al treilea level. What? Să mai merg până acolo. Da. Nu trebuie să facem YOLO. Ușurel. Nu YOLO. Nu YOLO. Eu gândeam că te citești acum. Ok?
Polo, polo, olo, lo, lo, lo. Dacă nu pot să trec de ăla. Aproape am ajuns, dar cu cât e departament? Să un pic ca să vedem cu cât e departament. Cred că de un cu. Și nu. Două cunguri. Am ajuns. Ce? Deci nu cred. Să vedem. Hai să dăm fly decât că checkpoint. Ok, hai să vedem. Ok, cred că o să lăsăm episodul aici. Sper că v-a plăcut. Dați like, subscribe, abonați-vă dacă nu sunteți abonați și pa, pa!